Bună! Azi să facem un video cu un joc pe care trebuie să dăm mașinile în spate, Și noi trebuie să le facem și hai să începem. Asta în jos, asta în sus, asta în sus, asta în față și asta în jos. Și am terminat. Bun. Aici dacă dăm în spate nu ne lasă că e ăla. Dacă o ducem pe asta așa și asta așa merge. Cum facem? Asta așa, asta așa și asta așa. Gata. Și am terminat levelul. Bun. Level 9. Ce avem noi la 9? Aici nu merge. Dai mie. Bun. Ia. Ok. Next. Mamă, câte mașini! Asta și stai. Bum. Asta așa. Și cum facem? Dăm asta în sus. Asta nu merge. Atunci ducem pe asta așa. Asta așa, asta așa, asta așa. Bun. Asta așa. Asta nu merge. Dar cum facem? Ok. Asta așa, asta așa, asta așa, asta așa, asta așa și asta așa. Gata. A fost greu level 10. 11. Desigur că ne-a dat și reclamă. Bun, dar ușor. Chiar dacă e omul, ușor. Bun. Am dat din greșeală un om. Trebuie să nu dai nom. Așteptăm. Bă, dar omul ăsta nu... Așa. Gata. Mamă, iar e cu om. Acum așa. Trebuie... A trecut. Na. Bum. Aici bum. Și bum. Bun. Dar ce simplu e ăsta. Gata, level 13. Level 13 a fost super simplu. Ok, bum. Acum ăsta așa și ăsta așa. Am dat în mașina aia. Așa, dar nu contează că tot am făcut levelul. Mamă, câte mașini! Ce level greu! Asta în spate. Asta nu merge. Bum. Cred că o să-l dau în spate. Să-l dau în spate. Asta merge în spate. Uite aici. Bun. Aici e greu.
Așa, trebuie să duc astea în spate ca să treacă ăsta. După aia treacă ăsta. Ăștia doi, ăsta. După aia ăsta, ăsta și ăsta. Gata și level 15. What? Mi s-a deblocat un nou joc. Chiar să ne jucăm și ăsta. Sunt un nou joc. Ok. Bun, level 2. Am luat pisica. Hai misii. Trebuie să-i luăm osul. Trebuie să luăm pe Kici. Kici, vrei la mine? Nu trebuie să luăm pe Kici. Asta? Ce asta? Nu știu. Bun. Mamă. Dă armă. A, nu, să iau pe fată. A, nu, să iau armă. Da. A, nu. Stai că mi arată verde. Da. Și îl împușc eu pe el. Am salvat fata. M-a conectat. Acum. Priza aia. Ia priza, gata. Am luat priza. Na. Aici cu timp. Băi. Ia repede, gata. Trebuie să luăm nori, nu? Am luat nori. What? Ok, hai să oprim robinetul. Robinetul a fost foarte ușor. Bun, acum scoatem și asta din priză. Îl salvăm pe rechin. Nu! Stai, nu! Bă, da. Ia-o repede. Nu! N-am timp. Gata. Ia baloanele. Adică bradul sau ce? Plecați. Da. Ia baloanele. Plecați. Am astea? Da, nu știu ce să fac cu steaua. Cred că trebuie să împing baloanele cu steaua. Pum, pum. Așa. Gata. Level următor. E super ușor jocul ăsta. Dă-mi laptopul. Adică telefon. Gata. Mă uit eu pe telefon. Și luăm trandafiri. Floare. Putem să ne facem skin-ul? Nu cred. Bă, dar cum iau eu ciocolata aia? Ciocolățica asta. Am luat-o. Mamă. L-am făcut?